Noi am ieșit din lume, dar lumea e în noi. Iubim mai mult păcatul, am strâns mai mult gunoi. Stați la televizoare cu ochii pironiți. Stați tolăniți în casă, scriptura nu citiți. Să iasă lumea din noi acum, dați la o parte tot ce nu-i bun, să aruncăm gunoaiele, să nu ardem ca paele. Ieșiți din lume, fiți pocăiți și cu păcatul să nu glumiți, căci vine o zi când vom pleca, iar Domnul ne va judeca.